Salutare băieți! Bine v-am găsit la un nou vlog. De data asta mergem la Cars and Planes. Ne-am strâns. Da, nu o să fie foarte mult de filmat pe drum pentru că o să fie probabil foarte aglomerat. Deci o să filmăm de acolo direct. Pe lângă Cars and Planes-ul care e sâmbătă, o să fie și mitul făcut de district și mâine, adică sâmbătă dimineața, să avem și noi un Cars and Coffee înainte de evenimentul mare. Mulțumesc Dorcioma, mulțumesc ei pentru chestia asta. Da, sunt cu Honda, am și culantat-o un pic să pară mai bine, sincer să fiu, să scot din defecte. Sper să ajungem ok, eu cel puțin, că mie cam trage dreapta mașina, dar sunt obișnuit cu asta. Am ajuns și la cazare. Nu știu, oare se uite, avem niște caca pe geam. Mamă, ce baie avem, frate. Uite, avem două WC-uri. Andrei, putem să ne ținem de mână. Gata băieți, am ajuns și la takeover. Mă rog, nu spus takeover, e o adunare chill cu multe mașini modificate și, mă rog, orice tip de mașină. Uite un XA6. N-am filmat nimic pe drum special pentru că nu a fost nimic interesant. Și acum așteptăm să vină lumea. Ca un mic reminder, nu susținem chestiile astea pe stradă cu dat și așa. Deci nu ne asumăm nimic. Dacă vine cineva și așa, e treaba lui. S-a zis, da? Deci nu cunosc, nu știu, nu-s aici. Și salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Bună ziua, sunt Mihăiță MCH, daily vlog astăzi din Poiana Brașov, stațiunea montană din inima României, alături de prietenii noștri pasionați de mașini. După cum se poate vedea, ne-am întâlnit cu toții în această parcare publică, fără autorizație, bineînțeles, ca niște tâlhari. Vremea este minunată, suntem în 2 august, este ora 21 și 11 minute. Atmosfera este foarte relaxată, după cum puteți vedea, mașini cu roțile așa, filmează așa, genia așa, așa. Mașini cu roțile așa. Toată lumea socializează, se simte bine, ne pregătim pentru că mâine avem zi de eveniment. Mergem la Gimbav, pe aerodrom, unde cei de la Vreau BMW organizează un eveniment static cu tematică auto. Veți putea vedea mașini modificate, după cum se poate vedea și aici, foarte modificate. Da, de băut, când te duci să iei de băut? Acum, hai, hai, iau așa ușor. Stai mă puțin, ce vrei să bem? Nu alcool, nu alcool. Apă. Hai. Suntem la Poiana, nu mergeți să zic că iau în sus. Iau în jos. Iau în jos. Nu mergeți pe aici, la Poiana, unde mai sus? Iau în jos atunci. Iau în jos.
necunoscută în persoană. Te-am urcit. Te-ai murcit de tot vorul. Da, frate, sunt cultura necunoscută în persoană, ești nebun. Arăți un pic. La cultură. Dript. The next day. E o dimineață minunată. Avem și noi eveniment. Mă rog, mult spus eveniment, dar avem și noi ceva. Problema e coborârea asta care e foarte... Ia. Au. Și acum o să fie un pic problemă. Au. Bună dimineața, dragii mei. Azi e sâmbătă. Azi, în 20 de minute avem eveniment. Problema e că Waze-ul arată că facem 25 de minute, dar ajungem sigur. Da, un spus eveniment, avem un Cars & Coffee de dimineață, înainte de evenimentul mare. Toată lumea să vină să spere mașinile. Ia uitați și tare. Așa. Ceva a făcut burnout aici. Apar n-am cine. Spre surprinderea mea, mașina s-a comportat bine, chiar dacă ambreiajul patinează. Dar e ok. Aseară a ieșit foarte frumos. Sincer, eu, unul personal, nu mă așteptam să vină atât multă lume și atât multe mașini. Mă bucur mult că nu a fost haos pe stradă și așa. Toată lumea a fost chill. O singură mașină a intrat într-un șanț, dar nu știu ce mașină sau cine era. Asta e, se mai întâmplă. A vrut să-i dea un pic de banzai, adică așa. Hai că așa dacă e. Am ajuns, mamă, ce tot la mine. Zi, Robert, tu în locul meu. Am ajuns la mitul oficial. La mitul oficial. Asta. Da? Tricoul de nou. la Car Wash & Cafe. Și avem multe mașini, pisici în general. Și BMW. Fac parte. Bă, filmează mult că n-am microfon. Care nu fac parte din evenimentul nostru, dar sunt invitați la mea aici. Și o să facem aici show. Și după o să ne îndreptăm către aerodromul Gimbav, unde să mergem la BMW. De astăzi, ăsta e vlogul meu. Miți, dacă vezi asta. Așa, cum arată poza. Perfect. E aproape 11. Salut, Radu, ți-am mai spus și ea că ești frumos? Salut. Ce piesă asculti? Mai stau, ridic. Acum? Acum, crești? Am și foc la inimă mea pus. O știi? Și acum merge așa, gândită-mă acolo. Am și foc, nu știu. Să asta mașina singură. S-a stricat. Așa. E 11, mai un pic începe evenimentul mare. Multe mașini. Dar nu datorită mie, datorită celor de la Vreau BMW și District. Mulțumesc cu această cale. Zici că am autism. Așa vorbesc. Pauze. Să nu uităm tricoul. Să nu uităm nici pantalonii. Am un pic de... Așa, să mă șterg aici. Haide! Vreau să o aud! Bine, gata, nu mai vreau. Salut, frate!
Reprezinți cumva non-culture? Da, sunt fanul numărul 1 acestui grup. Mă bucur foarte mult. Bine Cum întemeiat. te cheamă? Pe unde te cunosc? Nu mă cunoști? Nu. Da. De unde ești? Niște faruri la Alucinești. tine. Alucinești. De unde ești de pământ? Care ești? Cum De te la cheamă? Mioveni, De de unde la ești? Colibași. Ce mașină ai? Golf 4. Bravo. Comprendent, scuzați, m-am văzut pe aici că vă uitați în stânga și în dreapta și nu aveați prea multă treabă. 2 secunde doar ca să câștigați această mașinuță, să răspundeți la o întrebare, dacă se poate. Da. 8 ori 7. 8 ori 7, spuneți pentru mașinuța asta. Greșit, mai încercăm și la altcineva. Da, ești chiar prost, mă. Hai să mai încercăm o dată și calculează pe ăsta, da? Hai, calculează repede și reluăm. Salut, salut! Te-am văzut aici că nu făceai mai nimic. Da, Și eu... e... Nu asta, nu asta. Ah. Cât? Mănânc o șaurma pentru 10 lei. Întrebarea este, vrei să câștigi această mașinuță de la Hot Wheels, de 10 lei în jumbo? Da. Bun, fii atent, întrebarea mea este 7 ori 9. 48. Mă, la fel, mă. Bă, dau al cuiva, mă, nu se poate cu tine. 63. Felicitări! Ați câștigat această mașinuță și dacă urmăriți și pagina Unknown Culture pe Instagram, primiți și 500 de lei. Nu știu că nu stai aici. Unde vrei să ajungeți la... Never